Voi terminați cu termosul pe la... Uite, 4 minute, uite, s-a făcut aici. Are 20 de milioane la asta. Are 20 de milioane la Corii, ne putem face. Băi, vezi mă să nu cazi, băi, Alex. N-are mă cu 2 inci. N-are contează cu 2 inci. Ce faci, nu vii la muncă aici la Am vorbit cu el. Mâine vii la muncă, vii și tu la muncă. Ia zi, ce-ai zis? Dar plecați, mă. Ia tragi, mă. Ia o zi, ia zi, mă, ce te luat? Ce? N-are, mă, nimic de la costum, ce te luat? Mă doare-n pulă, mă. Nu mi-a zis că ce luat. Hai cu mine, termină-te cu asta. Te-ai îngrășat de când nu mai vii la muncă aici. Te-ai îngrășat de bunule. Termină-te, Gabi, că să moară familia mea dacă nu ți-l scoarci. Dar să vorbim de ai fost la solat? Te-ai bronzat la pe șantier acolo. Nu mai are, bă, ia. Ce, mă? O are, bă. Dă banii, hai! Dă banii să jumătate. Și aici ai datorii? Dă banii, dă-mă banii, mama, ce faci? Te-ai capul la mine dacă le bani. Da, păi dă bani, te lasă-mă, de ce am venit să-ți faci? Dă bani, hai! Dă-mă că nu ceacă, mă. Nu, nu, hai că ți dau eu, hai! Te lasă să ne aprin și eu. Bă, nu aprin. Nu dă pup, mă, fac. Ia mâna. Unde-mă? Bine, fără muncit. Să moară familia mea, tot timpul mea când încercăm. Să mă dau prostit, să moară familia mea. Eroi la solat. Mardeule care te fac cu motul și ce te-ai pentru Câți bani ai, mă? Nu, ieși pe ăștia. Ieși pe ăștia, zice, mă, dacă ai nevoie. Poate ai nevoie, nu de altul. Să te scrie George și cu soule să vor că nu mi-am luat nimic, că sunt voi de capul meu, că nu știu ce. Să moră omul, l-am sunat și pe ăla și pe George. Hai,